Marcus, ești bine? Nu știu cine ești. Marcus, codul 0011, îl știi? A, da. Hai afară, să vorbim puțin. Bine, hai. Oare ce plănuiesc ăștia doi? Marcus, îmi e de așa dor de tine. Și mie mi este, dar trebuie să facem un plan ca Ioana să dispară și să ne lase... Păi, și ce plan facem? Am o idee. Uite, știi că eu sunt vampir, dar trebuie să fii și tu unul pentru siguranța ta. Știu că asta ne va despărți relația, dar dacă facem asta, Ioana va dispărea. Pentru că are în plan să te muște și dacă un vampir mușcă alt vampir, acela, știi tu. Am înțeles, păi și când îl facem și unde? La o cabană din pădure, seara ora 12. Bine, am înțeles. Sigur vine, așteptăm aici o grămadă. Stai, tu i-ai zis ceva de planul nostru? Planul fiind ca Ana și Marcus să vorbească și Ioana să vină din spate și să o muște? Nu i-am zis, uite că vine... Marcus, de ce m-ai chemat aici? Să-ți zic că îmi pare rău. Pentru ce? Pentru asta, Ioana a încercat să o muște, dar nu a reușit, iar de aici știți ce s-a întâmplat cu ea? Mulțumesc, Marcus, te iubesc. Și eu... Final de poveste. De aici au rămas toți fericiți.